Bună ziua! Bine ați revenit la Biblioteca Județeană Alexandru de Xenopol din Arad. De data aceasta vă ducem cu noi în vizită într-un loc special al bibliotecii noastre, un loc dedicat cercetătorilor în istorie din Arad. Un loc drag mie și foarte frumos, plin de informație și lucruri importante și valoroase ale vieții noastre. Este foarte important să ne cunoaștem istoria și să o apreciem la adevărata ei valoare. De aceea întotdeauna am admirat acest capitol și acest domeniu. Iar astăzi, pentru că Aradul este în sărbătoare și toți petrecem împreună zilele Aradului, vă aducem informație legată de acest aspect. Aradul, în urmă cu 187 de ani, a devenit oraș liber regesc printr-un decret special acordat de către Imperiul Austro-Ungar față de Arad. De aceea Aradul este în sărbătoare, pentru că tot într-o perioadă de august, mai exact 17-28 august, a primit Aradul acea diplomă. Toate s-au petrecut în decursul a mai multor zile, sub formă de sărbătoare, sub formă de bucurie, de evenimente speciale care au cuprins Aradul, la care au putut participa toți cetățenii Aradului, dar în mod special diploma a fost acordată în data de 21 august, iar în acea seară s-a încheiat sărbătoarea cu un mare bal la care au participat toată lumea și s-au bucurat împreună, pentru că asta a însemnat că acest oraș a început să aibă drepturi. A putut să-și creeze propriul său consiliu și a putut să-și aleagă propriul primar, foarte multe privilegii. Nu intrăm în toate detaliile, în schimb, fiind zilele Aradului și fiind o perioadă de sărbătoare pentru noi arădenii, astăzi citim din Aradul în legende și povestiri scrise de Alexandru Mitru. Am ales un personaj simbol al orașului nostru și al Banatului și al zonei de vest, zic eu, care s-a implicat foarte mult în viața comunității. Să vedem dacă reușiți să ghiciți. Povestea se numește Învățătorul. Iarnă grea cu omătul până la brâu. Cât vezi cu ochii albi, doar cerul apasă lumea. Greu, pulumburiu, pe o crenguță de măceș, un scatiu ciripește vesel. Undeva departe răsună urletul unui lup. Un călăreț gonește în galop, pădurea este deasă, potopită sub nea. Auzind urletul fiarei, călărețul s-a oprit. Ascultă atent. Urletul se repetă, parcă mai aproape, tot mai aproape. Călărețul dă din cap. Fie ce-o fi, gonește mai departe, calul murg cu grumazul încordat este numai spume, își mușcă nervos zăbala, ninge, viscolul bate pieziș, biciuiește obrazul călărețului, îl orbește, îl împiedică răsuflarea. Hai, căluțule, îl îndeamnă el prietenos, trăgând ușor de frâu. Urletul răsună iar, calul își ciulește urechile și înalță fruntea, nechează, bate puțin pasul pe loc. Hai, căluțule, hai! Calul tropotește, încetinându-și goana, apoi deodată se hotărăște să-și reia galopul. Scatiul sare dintr-un loc în altul pe crenguță, scuturând zăpada. Călărețul a plecat pe grumazul calului, îl îndeamnă. Hai, de ti, căluțule! Curând întunericul va învălui pădurea cu totul. Dintr-o latură a pădurii, întunecat în zăpadă, s-a evit lupul. Ochii lui roșii scânteiază, limba îi atârnă printre colții lungi, albi ca o altă vietate străină. Lupul răsuflă greu, a sosit în fugă, înnotând prin zăpadă, atras de mirosul omului și al calului. S-a oprit, sprijinindu-se pe picioarele dinapoi, și-a dat capul pe spate și urlă. Își cheamă haita sau doar se pregătește de atac? Au! Călărețul simte sub el trupul bividiului înfiorându-se. Cunoaște tactica lupului, se va repezi întâi la picioarele calului, îl va mușca sălbatic de glezne, iar acesta obosit nu se va mai putea din destul apăra cu copitele. Până la urmă va cădea. Atunci fiara, printr-un salt, se va anina de grumaz, iar după ce îl va răpune, îl va sfâșia și pe om. Dar calul nostru este curajos,
Reușește să fugă la vale, să lasă în jos, cu grijă nu-și pierde călărețul, pentru că în vale, după un pârâu, se zărește un cătun și reușește să scape de lup. Fiara rămâne din ce în ce mai în urmă, schelălăind a renunțat să mai alerge. S-a așezat în zăpadă și-a dat iar capul pe spate și urlă, tot urlă, poate blestemându-și soarta care nu a făcut-o mai iute. Călărețul a intrat în cătun, s-a apropiat de cea dintâi ogradă și cheamă: oameni buni, oameni buni! S-au aprins opaițe, s-au deschis uși și portițe. Lupul, lupul! Unde e? Întreabă un om voinic cu cojocul întors pe umeri. Pe acolo arată călărețul cu mâna peste câmpia albă, pe acolo. S-au adunat și alți săteni, în mâini cu bâte, furci, ba și cu câte o toporișcă. Bărbatul l-a descălecat. Sara bună, părinte Zaharia, dar nu intru o leacă în casă la adăpost? De fiară avem noi grijă, la asigură ceilalți. Ne-a furat mereu, ba câte o oaie, ba câte o rătanie, e și red ca vulpea, zice o femeie. Ce să-i faci dacă pădurea e acolo, nu departe de cătun, atâta că o să-i luăm noi într-o bună zi pielea? Dintr-o dată apare o femeie mărunțică, înveșmântată într-un suman care, atâta de larg ce este, se vede bine a fi a bărbatului său. E adevărat că a sosit părintele Zaharia? Întreabă ea cu glas pițigăiat. Adevărat, rostește nou sositul auzindu-i cuvintele. Cine ești dumneata? Eu sunt femeia lui Ilie Ciungu, răspunde femeia, ivindu-se alături, smucită încolo și încoace de vânt. Aha. Părinte Zaharia, continuă, am fost azi de dimineață la Iulie, fratele meu din Becicherecul mic, și acolo ce crezi, că voia satul? Nou sositul nici nu mai are glas în piept. Ce? Bucură-te, prezvitera Elena ți-a făcut un băiat. L-a făcut? Da. Am băiat? Da, părinte. Un băiat? Ai auzit bine? Femeia aproape că țipă. Da, părinte, da. Păi, mai avea încă 3 săptămâni până să se împlinească sorocul. Și ce dacă s-a zorit să-i facă domniei tale o bucurie de anul nou? Să fiți cu toții sănătoși și pruncul abia venit pe lume și coana prezvitera și domnia ta. Îi urează sătenii care mai de care. În lumina opaiților, lui Zaharia îi se zărește limpede înfățișarea. Tânăr, nu are nici 28 de ani, cu o barbă scurtă, bălaie și obrajii subți. Este musai să plec, zice el. O să-ți iau urma lupii. Nu pot să-mi las soția și pruncul singuri. Becicherecul mic, sat întins, cu case mărunte, acoperite de zăpadă, deși suntem aproape în zori, întunericul încă nu s-a risipit. Din câteva coșuri iese fum. Bărbații se pregătesc să plece la muncă. Femeile să se apuce de treburile gospodărești. Bine ai venit, părinte! Bine v-am găsit! A sărit de pe cal lângă o poartă deschisă, mângâie din nou pe grumaz animalul. Acesta pornește singur spre locul binecunoscut al grajdului, în vreme ce preotul se năpustește în casă. În vatră arde focul. O bătrână, mama previziterei, a pus o căldare pe pirostrica să-și încălzească apă. Dintr-un leagăn, agățat cu sfor de 2 cârlige prinse, în grindă se zărește copilul, care, dând din mânuțe, gângurește. Lăuza zâmbește fericită și întinde soțului brațele. Zahario, ai venit! Eram îngrijorată. Ți s-a întâmplat ceva pe drum? Nimic. Soțul se dezbracă de șubă, rămâne într-o veste de lână și se apropie de leagănul copilului. Îl privește emoționat. Ce nume ai hotărât să-i dăm? Dimitrie. Tata, Dumnezeu să-l ierte, tot Dimitrie s-a numit. De aceea am și dat acest nume. Știam cât ții la el. Continuă povestea cu o altă parte a vieții. Copilul crește și trebuie să meargă la școală. La masa de seară a familiei, mama toarnă cu polonicul lapte în căni. Taie felii mari și rotunde de pâine, le unge cu magiun. Tatăl arată copilului și soției prin fereastră pomii în floare. Crengile caișilor par de aur, rostește el. Mama îl întreabă, ai izbutit ceva? Nu am avut de ales, Dimitrie va trebui să învețe primele clase în limba sârbă, mai târziu îl vom putea da la gimnaziul german din Timișoara. Ai vorbit cu episcopul? Da, mi-a spus că dacă nu va ajunge să cunoască bine limba bisericească sârbă, nu va ajunge niciodată când va fi mare să îmbrace
aceeași haină ca tine și ca părintele tău. Iar fără limba nemțească nu va putea înainta în ierarhie. Prezvitera își clătină capul întristată. De ce om fi noi românii atât de oropsiți până și de biserică? Nu de biserică. Va face școală în limbă sârbă. În curtea școlii, din Becicherecul mic, copiii aleargă, câțiva joacă oina. Dimitrie, în vârstă de cam 8 ani, stă rezemat de gard cu o carte în mână. Se aude un țipăt. Dimitrie întoarce capul. Un băiat cu o înfățișare dezordonată, părul zbârlit, cămașa deschiată la gât, desculț, brutalizează o fetiță firavă, palidă, speriată. Fetița ascunde cu o mână ceva la spate. De cealaltă mână o smucește băiatul. Iar te bat, să știi, o amenință găliganul. Dimitrie aleargă în ajutorul fetiței. Ce-ai cu ea? Să-mi dea mărul, are mere destule în grădina popii. Mi-a luat și pâinea, mereu mi-a totul, suspină fetița și mă și bate. Lasă-o în pace, îi cere tăios Dimitrie, și dacă nu vreau, ai să vrei. Ia auzi aici, știi tu cine sunt eu? Știu. Un bătăuș, un repetent, asta ești. Oi fi, da, dar nu ți-e teamă de mine? Sunt cel mai puternic din școală. Poți să fii. Atunci, na, ca să te înveți minte. Și încep băieții să se rostogolească, să se împingă, să își facă ei dreptate cu pumnii. Fetița îi privește speriată, fără răsuflare. Și ei continuă. Îți arăt eu ție, geme bătăiușul, dar Dimitrie nu se lasă, au sărit amândoi în picioare. Se repet din nou unul la celălalt. Găliganul îi pune piedică lui Dimitrie, numai că acesta își facă de grumaz. Și lăsându-se să cadă jos, își trage după el adversarul, dându-l peste cap. Apoi, cu o mișcare dibace, îl imobilizează cu spatele la pământ. L-a învins! Dimitrie l-a învins pe Gore, strigă copiii. Gore se ridică privindu-l cu ură. Ne mai întâlnim noi! O să-ți arăt eu ție altă dată. Fetița drăguță, impresionată, se apropie de Dimitrie și cu o expresie de gingașă recunoștință îi întinde mărul. Ia-l tu. Dimitrie se scutură pe haine. Nu-mi trebuie, avem și noi. Dar în fața ochilor mâhniți ai fetei, zâmbind îngăduitor, îl primește. Bine. Fetița s-a înveselit. Cum te cheamă? Întreabă Dimitrie. Natalia. Copiii ies din odgrada școlii, fetița cu trăisuța de cărți și caiete în mână stă tremurând lângă poartă. Dimitrie o întreabă. Ce faci? Tu nu vii? Mi-e frică să nu mă aștepte o oră și să mă bată. Hai cu mine! Natalia s-a luminat, îl ia de mână încrezătoare și pornesc amândoi pe uliță. Gore îi urmărește cu privirea încărcată de ură. Bat clopotele, zarzării sunt încărcați de floare. Prezvitera întins în curte masă, este zi de sărbătoare. Zaharia se spală la fântână, Dimitrie le imită. Poftiți la masă, îmbie mama. Dar abia s-au așezat pe cele două băncuțe de o parte și de alta mesei că portița se deschide și în curte intră, călcând cam cu reținere, Natalia și părinții ei. Tatăl Nataliei ține în mână o ploscă, mama ei o strachină cu colaci și ouă roșii și fetița un buchețel cu flori. Am venit cu gândul să curmăm acut de sărbători orice fel de neînțelegere dintre noi, zice Nadașchi. Nu sunt eu vinovat pentru că am fost numit paroh al românilor din Becicherecul mic, cu toate că sunt sârb. Ce-i drept, recunoaște Zaharia, în alte parohii cu sârbe au fost numiți preoți români. Așa au hotărât episcopul de Arad, Avacumovici, și episcopului i-a poruncit la rândul său mitropolitul de Karlovac, Stratimovici, iar mitropolitului cărmuirea de stat, deoarece gândesc eu în felul acesta se pot desnaționaliza mai ușor și românii și sârbii. Ai dreptate, Nadașchi, cărmuirea de stat ar vrea să ne facă pe toți una, pentru că în felul acesta împăratul să aibă supuși numai austrieci, dar noi, cum spui tu, însuși sfinția ta, să înțelegem bine totul și să ne purtăm ca frații unii față de ceilalți. Luați loc! Natalia s-a așezat lângă Dimitrie, pe care îl privește copilărește, însă cu vădită duioșie. Să ciocnim, îi spune Natalia. Și cei doi ciocnesc, sărbătorind Paștele. Apoi a venit vara. În curtea școlii, pe o estradă, sunt înșiruiți premianții. Premiul întâi, cu cunună, i-a revenit lui Dimitrie Țichindeal. Cel mai silitor elev din școală, anunță învățătorul. Fanfara cântă în cinstea premiantului cele câteva acorduri, cei de față aplaudă.
Natalia își bate pălmuțele în deril. Lui Dimitrie este așezată pe cap cu una, îi se dăruiește și o Biblie în limba sârbă. El o deschide, o privește atent, dar când ajunge lângă mama sa, șoptește: Mamă, de ce nu poate fi tradusă măcar Biblia? Dumnezeu oare nu vrea să fie înțeles și pe românește? Și uite așa descoperim de unde a fost influențat și de unde a apărut dorința mare a lui Dimitrie Țichindeal să traducă toate materialele didactice care i-au ajuns pe mână, cărți bisericești, cărți religioase, dar și legate de școală și în limba română, pentru că își dorea din tot sufletul să lupte, să aducă educația și în rândul oamenilor din Banat. Datorită lui a fost posibil acest lucru. A fost un preot, un învățător și o imagine reprezentativă a Aradului și a educației din Arad. De aceea poate și școala cea mai veche, prima școală de pedagogie, Preparandia, este alăturată ca nume la ora actuală la Colegiul Pedagogic din Arad, Preparandia Dimitrie Țichindeal. O imagine care sper să vă lumineze ziua, să vă aducă în suflet bunătate, să vă reamintească că Aradul, de când lumea și pământul și aceste zone au fost mulți ani sub impulsul acceptării, a comunicării, a deschiderii față de celelalte minorități și naționalități. Împreună reușim. Știu că Aradul poate să fie o comunitate foarte unită. Mulțumim și vă dorim la mulți ani tuturor aradenilor și dorim la mulți ani, în primul rând, orașului nostru Arad. Mulțumim frumos! La revedere!